Pandele. Bunicuța lui Pandele de pe strada Ghica 3 a băgat discret de seamă cum că nepoțelul ei, când nu-l observă mămica, se cam joacă cu puțica. Și a zis: Pandele, dragă, vai de mine, nu-i frumos? Vezi pe domnul cel de colo, ăla grasul și burtos, tot așa o burtă mare, i-a spus tainii bunicuța. O să-ți crească de vreodată, ai să te mai joci cu puța. S-a speriat grozav Pandele și ofta cu înfrigurare când gândea că o să-i crească așa o burtă de mare. N-a primit cadou o tobă cu un cuc și muzicuță, de atunci niciodată n-a mai pus mâna pe puță. Dar într-o zi la plimbare, pe șoseaua înrourată, a văzut șezând pe o bancă o femeie însărcinată. Drept la ea s-a dus și zise: De roșie și bunicuța, vezi ce ai pățit cu goană dacă te-ai jucat cu punța?